Jur să... Jur. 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 Respect Constituția. Jur să... Jur să... Jur. Jur. Să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință Tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea, pentru binele locuitorilor municipiului Bistrița. așa să-mi ajute Dumnezeu. așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu. Așa să mă ajute Dumnezeu.